Hei, salutare, lumea, eu sunt Reaper Viper și astăzi o să ne jucăm Party Hard. Bun. Vreau să facem Casino Party și Neon Top Party. Am realizat că vom mai avea, cred că undeva la 4 episoade. Fiecare episod vom face câte 2 mape și avem așa, două. Și avem așa, primele 2 mape, un episod, asta de mapele din episodul de astăzi, 2, 3, 4, 5, 6. Hai să nu mai lălăim și să începem. Ok. Asta să nu ar trebui să fie grea. N-ar să deloc să fie. Scripturile, dracu. Ia să încep. Ok. Cred că ar trebui să ne cam cărăm. Schema din Berceni. Te omorâm pe tine. Așa am folosit schema din Berceni. Bună ziua, domnule polițai. Eu am plecat de aici. Ok. Pentru a face totul treabă, pentru a face treabă, o să facem asta și asta. Deci, în momentul ăsta, va trebui să explodeze căcatul ăla, exact. Acum toată lumea e panicată. Iar a fost chemat polițistul. Opa! Ei, vreau și eu. Haine! Ok, deci cam așa scap de cam toți ăștia de aici. Bun. Ăștia fură repede. Hai, marge aici. Până nu vă omor pe toți. O katana. Sau sabie, nu știu. Ok, dați-mi voie să fac o chestie. Așa. Unde e polițistul? Uite-l. Nu pot să omor pe ăla. Atunci omor asta. Omor pe asta. Trebuie să vină ambulanța. Ok, poate voi nu știți unde sunt, așa că o să fac așa. Dar uitați-mă aici. Sunt aici frumos în viață. Hai să mor tu. Bă. Ce să fac acum? Da. Cum zici tu, nea polițist? Scap de voi puțin. Nu. Băi, băiatule. Lasă-mă, dracu. Așa, bun, vezi că știi. Vezi că știi să mă lași în pace. O să sune iară. Data asta cred că o să mă ascund puțin.
și o să fac schema din Berceni și o să analizez toată situația asta. Deci, trebuie să-i omor pe ăștia de aici și mai sunt în total 12 oameni. Ok, polițistul ăsta trebuie să plece ca să pot să mă dezlănțuiesc. Ia să am o idee. Bam. Ok, nu, n-am văzut. Ce prost. Cum zici tu? Bă, sincer, polițistul ăsta e foarte annoying. Foarte annoying. Frate, lasă-mă în pace. Ăla e LOL. No, ce contează, mă, că e un ucigaș care omoară pe toată lumea? Eu zic LOL. O să încerc să fac o chestie. Na. Mai avem unul. De dracu e. A, uite-o. Moartă. Da. Foarte rapid am fost sincer. Asta am jucat-o ca un pro player. Degeaba a venit frate Gigel la polițaiul. Hai să vedem cutscene-ul ăsta. Interesant, deci am devenit populari. Ziarele încep să scrie despre noi. Tare, mă! Ok, mapa asta are, cred că, cel mai epic început. Ăsta e. Oameni buni, bă, voi vedeți cum a fost asta. Am făcut 37 de kill-uri instant. Acum, dacă nu prea știu eu cum să fac. Am făcut asta. O să te crap! Aolo, adică o să mă crapi. A? Ce faci, mă spargi? Să avem aici 2 kill-uri free. Sună la poliție. Perfect. După. Stai să vină poliția să rezolve chestiile alea. Până atunci, noi o să mai facem niște kill-uri aici. Cam asta e ideea în jocul ăsta. Ok. Ok, o să vină ăla. O să vadă. Ce prost! Ce fraier! Ok.
Ok. O să facem o schemă. Vom pune chestia acolo în speranța că o să se întâmple ceva bine. Hai, explodează. Bun, perfect. Intră careva aici? Oh, da. Păi, tu o să mori. Tu o să mori. Tu o să mori. Tu. Mai degrabă toți. Și am făcut mai multe kill-uri. Acum... Nu știu ce să fac. Sincer. Tot ce ar trebui să fac ar fi... Fac kill-uri de-astea ușoare, gen... Tu... Asta ar trebui să fac. Gen să încerc să nu fiu prins. Asta o să trec ușor de misiunea asta. Ok. Vii după mine, nu? Din păcate pentru tine, sunt bun la jocul ăsta. Așa că... Ha, ce faci? Unde te duci? Aha, da, știu că dispoziția de a petrece. Ha, nu mai ai nicio dispoziție că ai murit. Misiunea asta a fost de-a dreptul foarte ușoară. Gen... N-a fost grea deloc. 4 minute am făcut. Asta ne ce zice aici. Și până n-a fost nimic. Luni și luni de nimic, doar frustrant, complet silențios. Dacă știu. Opa! Deci asta am fost noi. Stați puțin. Hai, mă. Vreau cea mai mare. Ok, deci. Ăla am fost noi. Următoarele două petreceri pe care o să le facem va fi băut party și mama party. Va fi interesant. Va fi foarte interesant, dar asta o să lăsăm pe episodul viitor. Eu am fost super, dacă v-a plăcut acest episod, uitați de un like și ne vedem în următorul episod. Pa, pa!